În primul rând, mulțumesc tuturor că ați rezistat până aici, până la ora asta. E ultima prezentare și o să încerc să nu mă lungesc prea mult. Ce va conține e pur și simplu, mulțumesc pentru confirmare în legătură cu sunetul. Prezentarea se focusează pe, de fapt, când am venit cu ideea prezentării, începând de anul trecut, după prezentarea de Windows Internals, în care am făcut o scurtă introducere, am promis că anul acesta voi reveni cu ceva focus pe partea de security. Cum mă gândisem inițial era să acoper câteva feature-uri de security și să intru cumva mai adânc în ele, să le prezint mai în detaliu, însă parcurgând tot felul de funcționalități, am descoperit că sunt destul de multe puse cap la cap și ar fi durat prea mult și astfel nu pot intra prea mult în detalii. Oricum, pentru detalii găsiți destule resurse, dar să trecem la treabă. Ca prezentare, ca agenda, voi acoperi câteva noțiuni generale, iar în rest voi trece prin fiecare, menționez că nu sunt toate security features aici, ci o parte dintre ele, dar vom trece prin ele una câte una, vom acoperi câteva detalii. Menționez că ordinea nu este tocmai bazată pe ceva anume, am încercat să-l organizez cât de cât, dar nu cred că e o ordine anume în care ar putea fi spuse încât să aibă o legătură directă neapărat una cu alta. Câte ceva despre mine, același lucru pe care l-am menționat și la prima prezentare de introducere la conferință. Sunt organizatorul RST-Con și administrator al comunității RST, Romanian Security Team, pe care o puteți găsi pe rstforums.com. Viața de zi cu zi lucrez ca Principal Penetration Tester la UiPath. Ați văzut și o parte din echipa noastră astăzi și ieri în mai multe prezentări. De-a lungul timpului am prezentat și pe la conferințe, gen DevCon, Black Hat Arsenal, în care se prezintă tool-uri, DevCamp, OWASP, VSI și așa mai departe. Cum ziceam și ieri, vă recomand să mă urmăriți pe Twitter, pentru că dau retweet la destul de multe chestii interesante din punct de vedere tehnic și prea puține alte lucruri. Strict referitor la prezentare, partea de Windows Internals, Windows Security, cumva este mai mult o pasiune, că nu mă lovesc foarte des de lucrurile astea. Din păcate, în ultima perioadă n-am avut prea mult timp să mă ocup de așa ceva, să înțeleg mai în detaliu cum funcționează toate lucrurile, dar încă rămâne ceva ce mi place și faptul că, de exemplu, de ce nu Linux și mai mult Windows. Mi se pare cumva mai interesant faptul că Windows-ul nu este open source și este mai greu de înțeles, uneori trebuie făcut reverse engineering ca să înțelegi ceva și așa mai departe. Linux fiind open source, te poți uita rapid în surse și poți înțelege mult mai ușor cum funcționează. Câteva noțiuni generale referitoare la partea de security. Windows oferă destul de multe funcționalități pe partea asta. Este importantă partea asta de security pentru că e foarte targetat de atacatori. În principal, din punctul meu de vedere, nu doar pentru că e folosit de useri obișnuiți, probabil userii obișnuiți nu sunt atât de targetați de către atacatori, cel puțin de către cei motivați. Este folosit de către corporații și da, attack base-ul este foarte mare, adică sunt foarte multe ținte care pot fi atacate. Mulți când aud de partea de Windows nu se gândesc la faptul că la partea de security la Windows, o să zic că vai, nu este secure pentru că poți lua virus și tot felul de astfel de porcării. Până la urmă, dacă descarci acolo, cine știe ce, filmuleț.mp4.exe, până la urmă sistemul de operare nu are nicio vină și contează mai mult ce face utilizatorul. La fel și cu fișele venite pe e-mail și tot felul de alte scenarii care nu sunt relevante pentru prezentarea de față. Ce face Windows în schimb? Windows face destul de multe lucruri, nu neapărat ca să prevină, pentru că până la urmă e vorba de o balanță între security și functionality. Dacă ai da enable la toate setările de security, în principal cele pe care le oferă Windows, și ai face un lockdown foarte puternic, un harden destul de exagerat, ai putea să nu mai poți face multe lucruri și să fie stresant să poți folosi, să trească să dureze mult mai mult să faci ceea ce vrei tu să faci pe respectivul sistem de operare. Sunt destul de multe subiecte, pot fi extinse foarte mult, se poate discuta mult despre ele, cum sunt implementate, cum funcționează intern, cum se pot bypassa, dar nu vom avea timp pentru așa ceva și nici nu vreau să vă țin prea mult, astfel că le vom acoperi destul de scurt. Ordinea, după cum spuneam, e cumva aleatoare, am încercat să fac oarecare ordine, dar nu am găsit o anumită logică după care puteam să merg. Și menționez faptul că unele feature-uri pe care le voi prezenta
referitoare la security nu sunt cumva disponibile pentru toată lumea, ci sunt feature-uri disponibile doar pentru clienții enterprise, pentru companii și până la urmă sunt feature-uri care de fapt n-au nicio logică să fie folosite pe un home PC pentru pe care userul face ce dorește el. Nu vrea să-și pună politici să poată rula doar anumite programe și așa mai departe, pentru că până la urmă el controlează ce e singurul user al sistemului și el controlează ce face acolo, ce aplicații rulează și așa mai departe. Un fel de categorii, nu vă bazați pe ele, le-am grupat cumva, nici măcar nu are foarte multă logică, am încercat să fac oarecare ordine. Aplicații de security pe care le cunoașteți cu toții, gen antivirus sau firewall. Pe partea de criptografie sunt câteva, de exemplu, Crypto API, BitLocker, Certificate Management și așa mai departe. Sunt doar câteva categorii și doar câteva dintre lucrurile pe care le vom acoperi în această prezentare. Ce vă recomand cu tot dragul îl reprezintă aceste două cărți, Windows Internals, ediția 7-a, care se focusează pe Windows 10, nu mai știu dacă la partea a doua pe Windows 11, partea a doua n-am apucat să o citesc, am citit doar părțile relevante pe zona de security, dar prima carte am citit-o. Este foarte detaliată, sunt probabil 1500 de pagini sau mai mult despre cum funcționează intern sistemul de operare, din probabil orice punct de vedere, adică orice funcționalitate a sistemului de operare, fie că e registri, sisteme de fișiere, trading, cum se face schedule la procese și orice altceva, găsiți toate detaliile în cărțile astea pe care vi le recomand cu drag. Fiind în România, nu avem nicio teamă să le descărcăm ca PDF, eu nu pot să citesc PDF-uri, de aceea le-am în format fizic, dar cel mai probabil le puteți găsi și în acest format. Să începem cu cea mai, nu neapărat cea mai basic, dar cea mai folosită, mai mult sau mai puțin direct, funcționalitate de security și anume permisiuni pentru useri. Aici avem un exemplu de permisiuni. Știți prea bine că atunci când dați click dreapta pe un fișier, puteți să setați permisiuni și aveți lista de useri, avem userul de sistem care are privilegii full pe sistemul de operare, userul principal și userii din grupul de administratori. Se poate vedea acolo că la permisiuni există full control, modify, read, execute, read, write și așa mai departe. Sunt câteva. Însă mai există posibilitatea de advanced, cum se cheamă, în care permisiunile astea se pot face mult mai granular. Cu alte cuvinte, după cum vedeți în screenshot-ul din dreapta, sunt mai multe permisiuni pe care le puteți atribui unui fișier. Unui fișier, de exemplu, e doar ca exemplu, puteți controla destul de multe și din punctul meu de vedere, deși nu este folosit, e un tool destul de puternic, oferă multe funcționalități și mult customization care se poate face, este ceva mai mult decât clasicul 777 din Linux, astfel că depinde de la caz, de necesități, ceea ce se poate configura. Cum funcționează în spate? Aceste permisiuni sunt pe bază de user. Atunci când un user se loghează pe sistemul de operare, primește un fel de access token. Este un fel de identificator pentru userul lui, iar când userul încearcă să acceseze o resursă, după cum discutam data trecută, când se accesează o resursă, presupunem că se citește un fișier, din user mode se va trece în kernel mode și acolo se fac validările respective în funcție de procesul care și access tokenul procesului care accesează fișierul respectiv. Deci la nivel de kernel se vor verifica aceste permisiuni. Cred că e toată lumea familiară cu asta. De asemenea, bănuiesc că toți sunteți familiari cu Microsoft Defender. Cred că înainte se chema Windows Defender, acum parcă se cheamă Microsoft Defender, e același produs. Este în cei mai comuni termeni un antivirus care face real-time scanning, deși în trecut nu știu să-mi dau neapărat cu părerea, până la urmă fiecare antivirus lucrează în felul lui, dar la bază toți funcționează la fel, pe bază de semnături și pe bază heuristică, comportamentală. Este un antivirus care își face cumva treaba. Probabil există și antivirus mai buni și antivirus mai slabi, acum depinde de la caz, dar pentru userii obișnuiți cred că e mai mult decât de ajuns. Un feature pe care
ar trebui să-l știe lumea că atunci când detectează ceva sau îi se pare ceva suspicious, antivirusul o să facă submission la fișierul respectiv. Cu alte cuvinte, mai ales pentru cei care fac red teaming sau, nu știu, dezvoltă malware, habar n-am, să țină cont de această setare că by default trimite ceea ce îi se pare suspect către Microsoft pentru a fi analizate și ulterior, dacă e ceva suspicious, s-ar putea să ajungă o semnătură. O funcționalitate care poate duce la probleme este exclusion list-ul. Exclusion list-ul reprezintă o listă de foldere sau fișiere care pot fi excluse de la scanare. În trecut au fost niște probleme pe partea asta în funcție de cum se pot modifica și cât de ușor se pot modifica. Poate duce la probleme, de exemplu, un malware în două stagii, poate în primul rând să adauge un anumit folder la exclusion list sau să folosească pur și simplu de lista de excluziuni. De exemplu, dacă în exclusion list se află un folder, un malware poate citi lista de exclusion list și să se copieze acolo payload-ul următor, cercare, adică în primul pas să nu fie detectabil, să fie ceva foarte simplistic care nu face mare lucru și în al doilea pas, partea care e detectabilă să fie pusă în acel exclusion list. Antivirus are și o funcționalitate de temper protection și anume faptul că încearcă să prevină un atacator sau un malware să-l oprească sau să facă ceva încât antivirus să nu mai funcționeze și ca malware-ul să nu mai fie detectabil, dar cum mi-a plăcut formularea lor de pe pagina de documentație și anume can't be easily or accidentally turned off. Ceea ce înseamnă că nu este tocmai imposibil și în trecut de fapt, s-ar putea să existe în continuare niște metode care permit unui atacator să treacă de aceste protecții și să oprească antivirusul. Niște suspendări de procese și lucruri destul de simple au funcționat în trecut. Bun. Cei care fac, nu știu, poate red teaming sau altfel de scenarii s-au lovit de AMSI. Veți vedea tot felul de, dacă căutați AMSI bypass, veți vedea tot felul de bypass-uri pentru așa ceva. Ce este acest AMSI, Anti-Malware Scan Interface? Este cumva un API pentru scanare pe care developerii îl pot folosi. De exemplu, dacă eu sunt un developer, lucrez la un program care parsează, nu știu, ceva gen de fișiere sau, nu știu, folosesc un format proprietar și așa mai departe, eu pot să mă folosesc de această interfață de scanare, acest API și să fac ce am de făcut în aplicația mea, de exemplu să parsez cât de cât fișierul custom pe care l-am eu și în funcție de blocurile pe care le găsesc în formatul meu să le trimit către scanare. Deci AMSI-ul asta face, lasă developerii să trimite request-uri de scanare. By default vine integrat cu funcționalități din Windows precum PowerShell, Windows Script Host, Visual Basic Macros, cele care sunt folosite de către documentele Office. Și ceea ce înseamnă că aplicațiile care implementează, care rulează PowerShell, care rulează VSH, care rulează VB Macros, de exemplu, suita Office, folosesc acest AMSI pentru a scana. De exemplu, dacă se folosește un Word sau un Excel cu macros, înainte de a fi executat, macroul va ajunge prin interfața AMSI și va fi scanat. Documentația oficială spune destul de simplu că has limited obfuscation capabilities, adică știe să facă o concatenare de string-uri, știe să facă un base64, dar până la urmă sunt limbajele de programare precum PowerShell sau Visual Basic sunt foarte complexe și permit o grămadă de funcționalități. De aceea veți vedea întotdeauna o grămadă de bypass-uri, pentru că dacă el face o concatenare folosind, nu știu, caracterul plus sau mai știu eu cum, dacă în loc de asta folosești o funcție care face o concatenare, s-ar putea să poți face bypass. Bine, este un exemplu destul de idiot, dar s-ar putea să funcționeze lucruri de genul ăsta. Din moment ce AMSI-ul e destul de limitat la partea asta și din moment ce limbajele de programare precum PowerShell sunt extrem de complexe și permit o grămadă de lucruri, inclusiv încărcare dinamică, găsire la runtime de tot felul de funcții și așa mai departe, e probabil imposibil, dacă nu cel puțin foarte greu, pentru a preveni un document malițios, un PowerShell malițios, de exemplu. De asta veți găsi o grămadă de bypass-uri dacă căutați pe Google API AMSI bypass. Controlled Folder Access este o funcționalitate din Windows Defender, din Microsoft Defender, pardon.
care poate fi utilă inclusiv pentru userii obișnuiți, împotriva modificărilor, să spunem, accidentale sau neaccidentale ale datelor dintr-un anumit folder. De exemplu, dacă avem fie acasă un folder cu date importante, fie la muncă avem ceva important și vrem să ne ferim, de exemplu, cel mai comun atac este cel al unui ransomware, putem crea un astfel de protected folder și să lăsăm acces doar pentru anumite aplicații, să permitem doar unor anumite aplicații să facă modificări acolo. Referitor la bypass, există o posibilitate destul de mare ca, de exemplu, în care permitem unui proces, unei aplicații să scrie într-un anumit folder, un malware să nu scrie malware-ul respectiv direct în folderul respectiv, ci pur și simplu să injecteze cod sau undelele în aplicația care este permisă să scrie în acel folder și ulterior să obțină acces la folder. Este tot un mitigation, dar care ar trebui să ofere destulă protecție pentru cazurile uzuale și care nu sunt targetate sau persistente sau tot felul de astfel de atacuri mai complexe. Windows Firewall îl știe toată lumea, este un firewall, până la urmă bănuiesc că știe toată lumea ce asta, permite crearea de reguli de inbound și outbound, de exemplu poate permite accesul, poate bloca accesul pe anumite porturi deschise poate local, poate permite sau poate bloca accesul către resurse externe, acele inbound și outbound rules. Ce e util e faptul că se pot pune reguli la nivel de aplicație, adică regulile sunt la nivel de aplicație și anume poți permite unei aplicații să se conecteze la un anumit serviciu sau nu, să deschidă un anumit port sau nu. E destul de mult control pe partea asta strict la nivel de mapping între aplicație și partea de rețea, ce poate să facă sau nu aplicația respectivă. Un alt lucru interesant e faptul că în Windows Firewall se pot pune reguli și user-based, adică poți, de exemplu, să-i permiți unui user să intre pe un anumit site, iar altul user de pe același sistem de operare să nu-i permiți chestia asta. Regulile sunt custom și se pot combina între ele, astfel că e destul de customizabil și în funcție de cum se configurează. Poate ajuta destul de mult, poate duce de asemenea la probleme, dar depinde de la caz la caz. BitLocker de asemenea îl știe toată lumea. Ce face e să cripteze hard disk-ul. E simplu de folosit, la bază. Se folosește TPM. TPM, Trusted Platform Module, este un chip pe placa de bază care oferă funcționalități criptografice, are temper protection, cu alte cuvinte, dacă cineva încearcă să obțină fizic acces la el, s-ar putea să fie dificil, imposibil nu este. Scopul principal e a preveni atacuri precum bănuiesc că cei mai vechi în domeniu știu de acele trucuri cu LiveCD, în care, de exemplu, dacă aveai un sistem de operare, aveai acces fizic la un calculator și nu aveai acces la, nu știu, parola de user sau de administrator, puteai să butezi de pe un CD o distribuție live de Linux și de pe distribuția respectivă, fiind conectat hard disk-ul și nefiind criptat, desigur aveai acces la el. Următorul lucru pe care îl făceai era să schimbi parola de administrator și apoi pur și simplu butai în Windows și aveai acces de el. Dacă hard disk-ul e criptat, atacul ăsta nu se mai poate face. Secure Boot. E o mitigare împotriva bootkit-urilor. Ce sunt bootkit-urile? Bootkit-urile sunt niște malware care spunem că fac hijack procesului de boot. Cum se întâmplă cel mai adesea? De exemplu, dacă vă infectați cu un bootkit, acest bootkit o să modifice VBR-ul sau MBR-ul, asta înseamnă Master Boot Record sau Volume Boot Record. Bine, până să ajungem acolo, când porniți calculatorul sau laptopul, procesorul o să facă niște verificări, iar ulterior se va face un fel de, să zicem, un jump de la placa de bază către hard disk pe unde se află sistemul de operare și în mod normal va rula codul bootloader-ului, adică componenta sistemului de operare care încarcă componentele sistemului de operare și începe execuția. Ei bine, un bootkit se va copia cel mai adesea în aceste secțiuni în care se află pe hard disk și sunt zonele care pornesc imediat cum bootează sistemul de operare. Altfel spus, atacatorul va
intra în posesia flow-ului de execuție al procesorului imediat la boot, cum începe procesul de boot. Ce face acest Secure Boot e să prevină atacurile de tip bootkit prin verificări ale componentelor înainte de a le încărca. Cum face asta? Folosește criptografie, până la urmă cere ca acele componente să fie semnate digital și verifică semnăturile. Un alt lucru util pe care știe să-l facă este faptul că are niște whitelist-uri și blacklist-uri de chei publice, altfel spus, dacă cumva se întâmplă să fie vreo problemă sau o anumită semnătură să fie blacklistată sau fie folosită de către atacatori sau mai știu eu ce, există și astfel de funcționalități care pot să le prevină pe viitor. De menționat faptul că și aceste update-uri de chei publice care sunt folosite pentru validarea semnăturilor sunt de asemenea verificate. Adică un atacator nu poate pur și simplu să adauge o cheie, de exemplu whitelisted, pentru acest proces, pentru că cere de asemenea o semnătură. Secure Boot-ul este implementat de către UEFI, de fapt ca o istorie, în trecut era BIOS, apoi a fost EFI, iar Unified EFI a apărut ca o nevoie ca acest proces de boot să fie mai sigur. Și ce s-a întâmplat? Destul de mulți manufactureri de sisteme de operare sau plăci de bază s-au unit și au stabilit, au creat acest standard de o interfață prin care acest proces de boot poate fi implementat într-un mod secure. Un alt termen pe care îl veți putea întâlni se cheamă Trusted Boot. Diferența dintre Secure Boot și Trusted Boot este faptul că primul proces este cel de Secure Boot, în care e efectiv procesul de boot prin care începe sistemul de operare, prin care pornește sistemul de operare, iar ulterior, acest Trusted Boot este referitor strict la sistemul de operare. Adică se asigură că este bootarea sistemului de operare efectiv se face într-un mod sigur. Este continuarea procesului de Secure Boot, altfel spus. Cum funcționează? Ei bine, se fac verificări de asemenea pe bază criptografică, verificări de semnături pe care le face kernelul sistemului de operare. Se verifică nu doar driverele care sunt încărcate la boot, dar și fișierele de startup sau ce mai pornește la startup. Orice se execută acolo este verificat și dacă se întâmplă să fie un fișier corupt sau modificat, nu va fi permisă execuția acestuia. O altă componentă importantă din acest Trusted Boot îl reprezintă ELAM sau Early Launch Anti-Malware. Este componenta de anti-malware lansată rapid înainte ca alte componente să fie lansate. De exemplu, dacă avem multe drivere care sunt încărcate atunci când putea sistemul de operare, această componentă de anti-malware scanning este lansată înainte pentru a putea ca ulterior să detecteze în cazul în care se încarcă un driver care este malițios, să presupunem. Dacă validarea crapă, atunci o să crape și componenta și nu o să fie încărcată. Mai există o măsură care se cheamă Measure Boot, în care se fac niște măsurări și niște verificări online, necesită conexiune la internet și se verifică cumva heuristic cât de secure este bootul. User Account Control e o chestie de care probabil v-ați lovit cu toții, cred că începând cu Windows 8, la primele versiuni de Windows 8 sau poate și acum, nu mai știu cum, că n-am mai folosit de ceva timp Windows 8, vedeați destul de des această fereastră de User Account Control. Ce e important de reținut este faptul că nu este un security boundary, cum zice Microsoft, cu alte cuvinte există multe bypass-uri care sunt publice, există și tool-uri care permit care au o grămadă de astfel de bypass-uri implementate, iar Microsoft nu plătește, de exemplu, dacă găsiți un nou bypass pentru User Account Control, nu veți primi bani prin programul de bug bounty de la Microsoft, pentru că nu este considerat un security boundary, este un fel de mitigation care pur și simplu vrea să facă mai dificile anumite acțiuni și să prevină până la urmă, de fapt nu să prevină, să mitigeze până la urmă niște atacuri comune, de exemplu un malware care e executat din greșeală pe sistemul de operare, să nu poată face by default, fără un bypass, anumite acțiuni. Ceea ce se poate întâmpla destul de des, exceptând de asemenea, cum am menționat și anterior, atacurile mai complexe, în care un atacator este mai, nu știu, state-sponsored sau mai persistent în ceea ce vrea să facă.
Cum funcționează? Ei bine, când un admin se loghează, și e important de reținut că majoritatea userilor sunt pe calculatoarele personale admini, sunt create, după cum ziceam anterior, procesarea un access token. Ei bine, în cazul în care această funcționalitate e prezentă, se creează două access tokene pentru procesele userului respectiv, și anume unul de standard user și unul de admin. By default, când userul va face acțiuni, nu știu, deschide browserul, deschide, nu știu, ceva aplicație, Slack-ul, deschide o prezentare PowerPoint și așa mai departe, aceste acțiuni procesele vor fi executate cu access token-ul standard, adică cu access token-ul al userului limitat, nu cel de admin. Ceea ce înseamnă că în cazul în care se întâmplă ceva, de exemplu, userul deschide un Excel care este infectat cu ceva malware, acel malware, deși va fi executat, nu va fi executat cu privilegii depline de administrator, ci va fi limitat. Cum se face switch-ul între aceste access token-uri, între cel standard și cel de admin? Apare acel elevation prompt, se cheamă, acea fereastră pe care o știți cu toții, pe care trebuie să apăsați yes. Ce e important aici e că fereastra nu se creează pe desktopul normal, decât dacă setarea are 4 nivele. 0 înseamnă, bine, nu știu dacă sunt notate numeric, 0 se presupune cel mai de jos, în care nu există deloc, nu este enabled, 1 în care această fereastră este creată pe desktopul curent al userului. Problema e că dacă fereastra este creată pe desktopul curent al userului, o aplicație care rulează pe același desktop, evident, poate să interacționeze cu fereastra și să dea click automat pe butonul de yes și să execute, să facă elevation în mod automat. Funcționalitatea există pentru că, din motive de performanță, și anume că pe anumite sisteme, din motive de performanță, durează foarte mult să se facă switch-ul între această metodă și cea următoarea, și care este by default în Windows 10, și anume al treilea nivel, unde acest elevation prompt apare pe un secure desktop. Secure desktop este un alt desktop cumva, iar aplicațiile de pe unul nu pot interacționa cu cel de pe celălalt, altfel spus, o aplicație malware care trebuie să facă acest elevation nu va putea interacționa cu această fereastră și nu va putea, să spunem basic vorbind, că nu va putea da click pe acel buton de yes să facă acel elevation. Cum funcționează aplicațiile care vor să fie compatibile cu asta? În binare se va seta ceea ce se cheamă Request Execution Level și dacă vă uitați în plain text dacă deschideți un executabil în Notepad, veți vedea un mic XML cu Request Execution Level, ceea ce notifică sistemul de operare că atunci când aplicația este executată, aceasta să pornească acest elevation și indicând faptul că are nevoie de permisiuni de administrator pentru a rula. Ca bypass-uri, după cum ziceam, sunt destul de multe. Există un proiect referitor la asta, dezvoltat de către cineva de pe un forum care, din păcate, cred că s-a închis, care implementează foarte multe metode de WAC bypass. Un exemplu și ceea ce e relevant de bypass îl reprezintă faptul că ce se întâmplă pe sistemul de operare, pe de o parte, e ceea ce facem noi în mod uzual. Deschidem browserul, deschidem un PowerPoint și așa mai departe. Dar în spate, sistemul de operare face destul de multe lucruri. Ei bine, e necesar ca unele funcționalități să ruleze cu permisiuni în mod implicit. Adică, de exemplu, dacă faci un update, apare o eroare și trebuie să trimiți acel error report și așa mai departe, devine destul de enervant ca odată la câteva minute să-ți apară câte un acest prompt, nu știu, te joci și tu un CSGO și te trezești cu fereastra de prompt pentru WAC, că cine știe ce se întâmplă în spate și vrea sistemul de operare să facă. Devine enervant și din cauza, pe de o parte e bine ca funcționalitate, și anume faptul că nu vezi toată ziua astfel de mesaje, dar pe de altă parte poate duce la bypass-uri. Altfel spus, sunt destul de multe executabile care by default sunt, să zicem, whitelisted și care fac bypass by default acestui control, deoarece sunt aplicații ale sistemului de operare, dar pot fi abuzate. Un exemplu ar fi faptul că există un anumit binar care este trusted de către UAC și care rulează auto-elevated în mod automat, dar ce face acest binar este să citească o anumită cheie de registry și să ruleze ceva ce găsește prin registry. Astfel, ca bypass, există posibilitatea să scrii ceva în registry și pornești acest binar care rulează auto-elevat și până la urmă să ai
să faci bypass la acest OAK și procesul să ruleze cu cod cu permisiuni de admin. Mă uitam că e o discuție pe chat. Mai puțin când faci code injection, încă mă dă explore. By default, partea de code injection funcționează la nivel, adică dacă aplicația, să zicem, malware-ul rulează cu permisiuni de user standard și nu este elevată, nu vei putea injecta cod într-un proces care rulează sub userul elevat, cu acel access token de admin. Există și alte măsuri în place, dar dacă la asta te referi, există posibilitatea să faci code injection în anumite situații, poate ca să faci bypass la WAC. Smart Screen. L-am văzut din ce în ce mai rar, ceea ce e bine. Este echivalentul a, nu știu cum se cheamă în Chrome, Google Safe Browsing, și anume este un security check pentru browsere. Cred că e implementat doar de către Edge, cel puțin acest Smart Screen. Funcționează ca Google Safe Browsing și anume are o listă de site-uri de phishing care este menținută constant și o verifică atunci când intri pe un site, este verificat site-ul respectiv dacă este de malware sau nu, de phishing sau nu și așa mai departe. Și astfel, în cazul în care apare o problemă, acest mesaj apare și anunță userul că vezi că s-ar putea să fie ceva dubios cu site-ul ăsta, ai grijă. Mai apar și false pozitivuri, de exemplu pentru domeniile sau IP-urile care sunt refolosite de către, sunt pe același hosting, într-un cloud, Azure sau mai știu eu cum. Deci pot să apară și false pozitivuri. Se poate lua legătura, există niște formulare pe care se pot completa ca să fie raportate aplicații, domenii sau IP-uri în cazul în care fie sunt phishing, fie un fals pozitiv, iar cineva de la Microsoft le va verifica și va actualiza aceste liste. De asemenea, ce mai are în spate e o funcționalitate de whitelist și blacklist pe fișierele downloadate. Funcționalitatea similară există și pe Chrome, și anume dacă un fișier a fost detectat de-a lungul timpului ca fiind malițios, iar un user încearcă să-l descarce, browserul va verifica semnătura, va vedea că este blacklisted, că este un malware și nu te va lăsa să-l execuți. De asemenea, există și o listă de semnături whitelist, și anume pe baza unor binare care sunt trusted, care sunt de încredere, nu va mai apărea acest mesaj. Funcționează și pe bază de reputation, și anume, probabil sunt niște statistici, câți userii folosesc aplicația respectivă. Dacă Microsoft vede că sunt 1 miliard de useri care folosesc nu știu aplicație, o să plece de la premisa că trebuie să fie ceva sigur acolo. Pe partea de criptografie, funcționalități pe zona asta ar fi, de exemplu, Certificate Management, acel cert MGR pe care îl puteți executa și pe care puteți managui certificatele. Ce vreau aici să subliniez e faptul că există o listă de Trusted Root Certification Authorities, și anume certificate care pot fi folosite pentru a valida semnătura unor certificate. Aveți grijă ce puneți acolo, pentru că atacurile de tip man in the middle sunt permise pe baza acestor certificate. Nu doar acestea, dar în principiu ăsta e cel mai targetat. Cei care fac web app pentest știu prea bine că atunci când folosesc BURP, ca totul să funcționeze cum trebuie, un Trusted Root Certification Authority generat de către BURP în cazul Trusted de față va fi pus în acel Trusted Root Certification Authority. Mozilla folosește posibil și alte browsere să implementeze propria lor listă de astfel de Trusted Certificates, dar și Microsoft are pe a lui și sunt folosite de către aplicațiile care folosesc comunicația venită de la sistemul de operare. Mai exact, aplicațiile care folosesc verificări ale sistemului de operare criptografice, de certificate și așa mai departe, o să folosească această listă de Trusted Root Certification Authorities. O altă funcționalitate pe parte de criptografie reprezintă cele clasice, API-urile de random number generators, de encryption, hashing, semnături și așa mai departe. Sunt funcționalități precum OpenSSL, de exemplu, dar sistemul de operare Windows are propria lui implementare. Un atac pe partea asta îl reprezintă un CVE descoperit în Crypto API și e vorba de un Collision MD5. Cum funcționa Windows-ul ca să fie mai rapid din motive de performanță, păstra într-un cache de certificate un anumit certificat, iar în cazul în care se făcea o verificare de certificat, nu se făcea verificarea propriu-zisă a întregului certificat, se verifica doar semnătura MD5 disponibilă în cache, iar în cazul unui
astfel de coliziuni. Nu știu dacă o să intru în detalii. MDCC este un hash function care rezultă într-un checksum, un număr foarte lung, să spunem, dar deși este foarte complex, atacurile de tip collision, și anume pentru două fișiere diferite să ai același hash sau pentru două stringuri diferite să ai același hash, pentru MD5 au devenit foarte comune, la fel și pentru SHA-1, de aceea ambele sunt deprecated. Că tot veni vorba, SHA-256 sau SHA-3 GCAC. Așa se cheamă. Attack Surface Reduction este o funcționalitate care nu știu dacă e disponibilă pentru userii obișnuiți, adică nu știu dacă se află în Windows Pro sau e necesar un mediu Enterprise, dar este foarte utilă. Este pur și simplu o listă de policy-uri de security și avem aici câteva exemple, și anume block Adobe Reader from creating child processes. Dacă, de exemplu, voi descărcați un PDF care este malițios, iar acel PDF malițios exploatează o vulnerabilitate în Adobe Reader, ceea ce e din ce în ce mai complicat, dar nu e imposibil, apar din când în când și astfel de probleme prin aplicațiile complexe precum Adobe Reader. Ce va face cel mai adesea atacatorul va fi să execute un alt proces, iar acel proces va fi creat de către Adobe Reader unde rulează PDF-ul respectiv. Având astfel de politici precum block child processes, sistemul de operare va preveni acest comportament. Dacă se poate bypassa sau nu, desigur, sunt doar niște politici pentru scenarii uzuale. În loc să creeze un child process, poate să injecteze cod într-un alt proces. În funcție de cum sunt limitările, tot există posibile bypass-uri la așa ceva. Alt exemplu ar fi faptul că poate bloca Win32 API calls, deci apelurile de sistem de operare de API-uri dinspre macrouri, ceea ce e foarte util. Bănuiesc că sunt companii sau cel puțin departamente, cele financiar, care au nevoie de macrouri pentru Excel mai ales, iar o funcționalitate de genul ăsta, o mitigare care blochează accesul către sistemul de operare ar fi ideală, astfel ar fi o balanță atât între a preveni atacurile prin care un macro malițios poate face ceva nasol, dar va și permite rularea macrouri care ajută, nu știu, oamenii din financiar să-și facă treaba, ce fac ei acolo. Alte exemple destul de basic sunt blocarea anumitor procese, este o listă cumva hard-coded, de exemplu să nu permită tor.exe și altele, să nu se ruleze binari de pe USB. Nu este ceva, după cum și numele spune, este Attack Surface Reduction, nu este o măsură de security bulletproof, sunt câteva măsuri pentru scenarii de bază ca să mitigheze anumite atacuri. Ajută, dar nu e ca și cum vă salvează întotdeauna sau ca și cum nu se poate face nimic dacă e configurată. Exploit Protection. Vorbeam mai devreme de exemplul cu Adobe, în care presupunem că avem Adobe Reader, care este o aplicație extrem de complexă, care deschide documente PDF. Aceste documente PDF pot să conțină, de exemplu, cod JavaScript și sunt extrem de complexe, ceea ce înseamnă că poate duce la probleme, precum o vulnerabilitate în Adobe Reader. La fel se întâmplă și pentru browsere, la fel se întâmplă și pentru suita Office, Word, Excel și multe alte aplicații. Și nu numai, pentru orice aplicație care procesează până la urmă în orice fel, fie la nivel de rețea, fie fișiere, fie oricum, date venite de la user, poate să aibă o vulnerabilitate care s-ar putea exploata. Luăm scenariul în care un atacator poate exploata, să luăm cel mai basic exemplu, un stack buffer overflow într-o aplicație și poate exploata vulnerabilitatea să execute comenzi de sistem de operare. Ei bine, aceste exploit protections sunt niște mitigări. De asemenea, nu sunt bulletproof, targetează niște chestii anume și vom discuta pe scurt despre ele, încât nu să prevină neapărat complet, dar să facă cât mai dificil sau spre imposibil, în destul de multe cazuri, exploatarea unei anumite vulnerabilități. În trecut exista o aplicație standalone, se chema EMET, Enhanced Mitigation Experience Toolkit. Era o aplicație prin care configurai astfel de mitigări la nivel de aplicație. Cu alte cuvinte, tu puteai să deschizi aplicația, spuneai, uite, Adobe Reader și uite, vreau următoarele exploit mitigation. Să trecem rapid prin ele, s-ar putea să nu avem foarte mult timp la dispoziție, văd că a trecut timpul destul de repede și mai avem chestii acoperit. DEP și ASLR sunt cele mai comune, sunt la nivel de procesor sistem de operare. DEP-ul indică ca o anumită pagină de memorie să nu fie executable, de exemplu stack-ul să nu fie executable, ceea ce înseamnă că un malware nu va putea executa cod de pe stack în exploatarea basic a unui stack buffer overflow. ASLR-ul este folosit de către atacatori
Probabil nu o să intru și prin celelalte prea mult. ASLR-ul este folosit pentru a randomiza adresele de memorie unde se încarcă componentele unei aplicații, de exemplu DLL-urile, iar un alt atacator nu se va putea folosi de niște adrese hardcoded știind că la adresa X se află DLL-ul respectiv și să refolosească cod din DLL-ul respectiv. Altele sunt destul de simple, precum block remote images, nu va permite unei aplicații să încarce imagini, în aceste imagini mă refer la DLL-uri, de pe share-uri, care poate duce și la altfel de probleme, de exemplu de transmiterea NTLM hash-ului userului către un server controlat de atacatorul posibil. Code Integrity Guard cere binare semnate. Control Flow Guard-ul este o chestie foarte complexă și este la nivel de compilator. Când se compilează aplicația, se va genera o listă de targeturi valide. Când se apelează o funcție printr-un call sau printr-o instrucțiune call sau jump, se va crea un bitmap pe bază de trusted calls, de valid targets pentru acele call-uri, iar în cazul în care se apelează altceva, aplicația va creșui. Se poate da disable la apeluri de Win32 ca fiind interfața grafică care este foarte complexă, rulează la nivel de kernel și care în trecut a dus la foarte multe probleme. Don't allow child processes vorbește de la sine. Și multe altele, și aici nu e lista completă, sunt multe altele și mai detaliate, nu cred că are rost să intrăm prin ele. Ideea e că sunt destul de multe astfel de mitigări la nivel de sistem de operare sau la nivel de compilator și o exploatare a unei vulnerabilități real life, nu mă refer la scenariile de CTF în care sunt dezactivate, devine din ce în ce mai dificilă sau poate spre imposibil, având tot felul de astfel de măsuri de protecție. Nu știu dacă se încadrează neapărat ca security, dar din punctul meu de vedere este, tot din această categorie, reprezintă Windows Store Apps, echivalentul aplicațiilor pe care le avem cu toții pe Android sau pe iPhone, și anume există un store în care sunt puse niște aplicații, se face un screening process, adică aplicațiile sunt verificate, ce se întâmplă exact nu se știe, dar probabil sunt verificate și cumva să nu fie malițioase, cel puțin parțial. Nu înseamnă că trebuie să fie fully trusted, procesul nu este bulletproof și cel mai probabil este posibilitatea să existe aplicații malicioase și pe acolo, așa cum se mai întâmplă și cel puțin cu Android, cu store-ul lor. Ce e important la aceste aplicații e faptul că ele rulează izolat și anume rulează într-un app container care are privilegii și capabilities limitate. În partea dreaptă a screenshot-ului, dreapta jos, veți vedea aceleași permisiuni care vă apar și când instalați o aplicație pe mobile, și anume use your location, user webcam, user microphone, sau și anume permisiunile la care are acces aplicația respectivă, ceea ce e o importantă limitare, destul de simplă și care previne tot felul de scenarii. E util ca și la Android să verificați lista de permisiuni înainte de a rula o astfel de aplicație. App Locker, o să încerc să trec mai repede prin ele, reprezintă niște policy-uri pentru execuție de binare, să zicem, adică executabile de DLL-uri și scripturi, se bazează pe cine a creat componenta respectivă, pe publisher, adică cine a semnat un binar, pe hash-ul fișierului, pe path sau pe tot felul de alte informații. E destul de simplu în sensul că are reguli gen allow deny pentru anumiți useri și anume faptul că vreau să permit sau să nu permit ca un anumit binar să ruleze pe sistemul meu de operare. Pot face asta pe baza hash-ului, de exemplu, sau pe baza publisher-ului și path-ului și așa mai departe. În funcție de cum sunt configurate, bypass-uri box există, de exemplu, dacă eu limitez path-ul ca să fie, cine știe, ceva de pe desktop și fișierul e copiat fie sub alt nume, fie în alt path, s-ar putea să facă bypass la regulă. E important cât de secure e funcționalitatea în funcție de cât de bine sunt configurate regulile respective. Un exemplu interesant pentru cei care vor să folosească AppBlocker e că poți bloca, de exemplu, subsystem pentru Linux, care VSL-ul poate fi folosit și de către malware și poate duce la niște probleme de security, deși este foarte util ca funcționalitate. Pentru a-l bloca pe acesta, pur și simplu se blochează din AppBlocker încărcarea de DLL-urile XSS Manager, care este necesar pentru ca acesta să funcționeze. Și mai există și ceea ce se cheamă Windows Defender Application Control, care se aplică la toți userii de pe sistem. Kernel Patch Protection e unul dintre lucrurile care m-a făcut să-mi placă acest domeniu, parte de Windows Internals, și știu că prin 2004 cred că a apărut primul bypass era un fel de e-sign online, uninformed, în care scris de către doi
userii random de pe net care de ceva ani buni lucrează la Microsoft pe partea de security engineering. Ce face acest PageGuard sau Kernel Page Protection, îl puteți găsi sub ambele denumiri. Este făcut acolo, nu este un security mitigation complet, adică ce face mai exact e să mitigheze un rootkit. Un rootkit este un malware care rulează la nivel de kernel, cu ring 0. După cum știți, pe sistemul de operare Windows există ring 0, adică kernelul, la nivel de kernel, ceea ce se poate face orice pe acel sistem de operare, și ring 3, care este user obișnuit. Iar prin anumite vulnerabilități sau tot felul de scenarii, se presupune că un atacator poate să ruleze cod la nivel ring 0. Ce înseamnă asta? Înseamnă că acel malware va avea posibilitatea, de exemplu, să modifice kernelul astfel încât să intercepteze toate citirile de fișiere, toate scrierile de fișiere, toate deschiderile de procese și așa mai departe, pentru a se ascunde sau pentru a nu fi detectat. Un exemplu de rootkit este o aplicație care nu apare în lista de procese sau fișierele nu sunt vizibile când te uiți în Explorer. Cum se face asta? Se face la nivel de kernel, se modifică, de exemplu, apelurile de către sistemul de operare care verificare returnează lista de fișiere și când se găsește în lista respectivă se scoate de acolo și de asta totul funcționează cum trebuie, dar nu se poate găsi. Asta se cheamă acest patching de apeluri de sistem, acele syscall-uri de care am vorbit data trecută, se cheamă SSDT hooking, System Service Dispatch Table hooking, și anume interceptarea acestor syscall-uri. Cum funcționează PageGuard-ul? E vorba de cod obfuscated, funcții care se numesc în tot felul de feluri, dar nu reprezintă ceea ce fac cu adevărat. Este security through obscurity până la urmă, ceea ce nu e perfect, desigur. Enable by default pe sistemele de operare cu 64 de biți, asta din motive de compatibilitate, pentru că s-a schimbat și modul în care funcționează driverele. Un exemplu de bypass, cred că de un an, doi, îl puteți găsi pe GitHub. Microsoft face update-uri la ele, probabil constant, la acest PageGuard, dar cel puțin pentru când apare câte un bypass, îl mai modifică, mai schimbă ceva pe el ca bypass-ul să nu mai funcționeze și ca să fie mai dificil pentru cineva să facă bypass la el. Cum ziceam, nu e un security boundary adevărat. În schimb, HyperGuard folosește VBS, despre care vom discuta, urmează să discutăm, care este un true security boundary și nu are nevoie de ofuscare, funcțiile se numesc cum trebuie și totul e ca la carte. O altă măsură de protecție, cred că o să ne întindem puțin, dar dacă tot am început, haide să și terminăm. O altă măsură de security îl reprezintă driverele semnate, și anume faptul că nu poți executa un driver, nu poți încărca un driver dacă nu are o semnătură digitală. O altă măsură de protecție referitoare la asta reprezintă și kernel mode code signing, adică tot ce rulează la nivel de kernel să fie semnat digital, și e de asemenea o mitigare împotriva rootkit-urilor. Ce se poate întâmpla e ca un rootkit să aibă propriul driver și acel driver să ruleze la nivel de ring 0 și să facă ce vrea el pe acel sistem de operare, dar toate driverele trebuie să fie semnate și nu semnate cu orice cheie. E necesar ca acesta să aibă semnătura Windows Hardware Quality Labs. Nu știu, probabil o echipă sau ceva funcționalitate de la Microsoft care verifică driverele atât pentru funcționalitate cât și probabil câte ceva pe security, ceea ce nu înseamnă neapărat că e 100% sigur și că nu există nicio problemă în driver, mai ales că multe drivere pot să aibă vulnerabilități, dar și vulnerabilități care pot fi exploatate de către un atacator care să facă privilege escalation de la user ring 3 să ruleze cod la ring 0. Ce e important e că Microsoft, pentru a preveni astfel de lucruri, are un vulnerable driver blocklist, și anume va bloca driverele care au fost găsite drept vulnerabile. Windows Sandbox. Nu știu câți dintre voi știați, dar Windows are propriul Sandbox, care e de fapt o mașină virtuală, dar e by default acolo. Ca să o instalați, by default nu e instalată, trebuie să mergeți trebuie să aveți versiunea Pro de Windows și să mergeți la Control Panel, Programs, Apps sau cum e, și Add or Remove Features, și acolo o veți găsi. Este un desktop environment temporar, știți cu toții ce e o mașină virtuală, folosește virtualizare, hardware-based, și
este sigură în sensul că este izolată de către hipervizorul Windows-ului Hyper-V și nu vă puteți face griji. De asemenea, se pot crea și policy-uri la nivel de sandbox. E o funcționalitate pe care trebuia să o menționez. Protected Processes Lite, care e povestea din spate și de ce se cheamă Lite? Începând cu Windows, nu știu, destul de mult a apăruse versiunea de ceea ce se chemea Protected Processes, și anume erau niște procese care nu puteau fi deschise sau modificate de către alte procese de pe sistem, fiind protected, și singurul motiv pentru care au fost făcute acele procese, acele protected processes, era pentru DRM, Digital Rights Management, și anume, nu știu, pentru a se asigura că o aplicație care decodează cine știe ce format audio-video sau cine știe ce face cu rights management, nu va putea fi sau va fi mai greu de modificat. Și asta e versiunea Lite, care e mai nouă și care se aplică tuturor proceselor, poate fi folosite de alte procese. Care e ideea? Ideea e că aceste Protected Processes Lite vor fi procese sau servicii care sunt trusted, de exemplu cele ale sistemului de operare. Cum funcționează la nivel de kernel în structura eProcess, care e o structură care definește un proces în interiorul kernelului, va fi un bit care se cheamă Protected Process și va fi setat pe 1. Cum funcționează? Ei bine, fiecare proces care este protected, care este PPL, va avea un anumit level, signer level se cheamă. Se face cumva o ordonare, o privilegiere în funcție de acest signer level. Și avem, de exemplu, non în care este nivelul 0 și nu e necesară, orice proces poate interacționa cu el. Există anti-malware, LSA, Windows, TCB și așa mai departe, până la nivelul 7, sub care rulează kernelul. Și limitarea este faptul că un proces cu level inferior nu va putea putea accesa un alt proces care este de nivel mai sus. Altfel spus, un proces care rulează sub user obișnuit nu va putea deschide și citi sau scrie din memoria unui proces. Exemplu ideal este LSASS, procesul despre care vom mai discuta ulterior puțin, care conține hash-uri sau parole în plain text, depinde de la caz la caz, ale userilor logați pe sistem. Bypass-uri, desigur, au existat și pentru asta aici e un exemplu pe care îl puteți folosi. Nu este de asemenea bulletproof. VBS este o chestie foarte complexă și anume Virtualization Based Security, security bazat pe un hipervizor. Și ce facem mai exact? În primul rând facem mai multe izolări, dar în principal ce ne interesează cel mai mult e partea de memory isolation. Cumva rulează sub hipervizor, adică ca mașină virtuală, face o izolare între sistemul de operare efectiv și, să zicem, un alt sistem de operare, de fapt, ca să fie mai bine de înțeles, un alt kernel. Există un minimal kernel care rulează separat și izolat de către sistemul de operare și împreună doar cu câteva funcționalități de bază, și anume pentru code integrity, acel prim DLL, pentru criptografie și pentru comunicație, acel kernel minimal rulează izolat de către sistemul de operare principal. Ceea ce înseamnă că sistemul de operare principal, în cazul care este compromis, în care presupunem că un atacator a reușit nu doar să obțină acces la o mașină, ci să ruleze la nivel de kernel, ring 0, să facă și privilege escalation, nu va putea totuși să obțină acces la secure kernel. Acel secure kernel este minimal și are o interfață foarte mică, deci un attack surface nu înseamnă că este 100% secure, ci având un attack surface foarte mic, este foarte greu de exploatat ceva acolo. Există în această terminologie ce se cheamă VTL, Virtual Trust Levels, 0 și 1, și rulează în acel mediu, împreună cu acel minimal kernel, rulează niște procese speciale care se cheamă trustlets și care sunt foarte simple. Iar comunicația între sistemul de operare principal și acest minimal kernel, acest isolated kernel, va funcționa prin secure system calls, care poartă denumirea de hypercalls. De menționat, pe baza acestei tehnologii funcționează și HVCI, Hypervisor Enforced Code Integrity, și anume faptul că se fac validări de code integrity tot la nivel de hipervizor, într-o funcționalitate care se cheamă Device Guard. Iar exemplu pentru acest VBS îl reprezintă ceea ce veți găsi sub denumirea de Credential Guard, și anume o măsură de security implementată de cei de la Microsoft pentru a preveni fix scenariile clasice în care un atacator care obține acces de admin la o mașină
face dump procesului de LS-ASS și extrage credențialele. Acel LS-ASS, cum ziceam, este folosit când un user se loghează, fie local, fie remote, și păstrează în cache date, în memoria acestea păstrează date precum hash-ul, NTLM hash, plain text password în anumite situații, vdigest, care este un mediu, este ceva obsolit și ar fi trebuit să fie scos de mult, dar probabil din motive de compatibilitate este încă acolo. Cum face asta? Ei bine, în sistemul de operare veți vedea în continuare acel LS-ASS.exe, însă acelea nu mai păstrează aceste credențiale. Aceste credențiale vor fi păstrate de către acel LSA izolat, care rulează împreună cu acel minimal kernel. Ceea ce înseamnă că nu vor mai putea fi extrase în mod direct. Deci, indiferent cu ce permisiuni va rula un atacator pe o mașină compromisă, chiar dacă este ring 0, nu va putea extrage acele credențiale. Ceea ce, pe de o parte, este super nice, pe de altă parte, există un bypass destul de simplu, cred că este implementat și de Mimikatz, și anume acest LS-ASS are o funcționalitate care permite custom authentication providers, și anume permite unui developer să-și facă propriul mecanism de autentificare. Și cineva poate să facă un astfel de SSP, se cheamă Security Support Provider, pe care îl folosește, îl pune în LS-ASS și acesta, în loc să facă cine știe ce autentificare, pur și simplu va, nu știu, trimite credențialele către atacator sau le va scrie într-un fișier sau ce vrea atacatorul să facă cu ele. Deci este un fel de bypass, pe de altă parte nu este un bypass. Bun, am ajuns și la final, cât de cât m-am încadrat în timp. Sper că am încercat să am vorbit mai repede ca să acoperă cât mai multe. Sunt întrebări? Sau vreți să știți mai multe despre un subiect anume?